E nobil să fii timid, e glorios să nu știi să acționezi, e măreț să nu fii dotat pentru a trăi. Numai plictiseala, care este o îndepărtare, și arta, care este un dispreț, împodobesc cu ceva ce aduce a mulțumire. Flăcăruile de gaze pe care le emană putreziciunea noastră sunt cel puțin o lumină în miezul tenebrelor noastre. Numai nefericirea elementară și pura plictiseală a nefericirilor neîntrerupte sunt heraldice, asemeni descendenților din eroi de demult. Eu sunt o fântână de acțiuni, dintre care multe nu au reușit să se schițeze nici cel puțin în adâncul meu, de cuvinte la care nici măcar nu m-am gândit, deși mi-am rotunjit buzele pe conturul lui de visuri pe care am uitat să le visez până la capăt. Sunt ruina unui edificiu care nu a fost niciodată decât propria lui ruină, la care cineva aflat în plin proces de construcție a neglijat să se mai gândească ce intenționa să facă. Să nu uităm niciodată să îi detestăm pe cei care se bucură, tocmai fiindcă se bucură, să îi disprețuim pe cei veseli, fiindcă noi nu știm să fim noi veseli ca ei. Acest fals vis și această ură mediocră nu sunt decât piedestalul grosolan și întinat cu pământul pe care a fost așezat, pe care se înalță unică și țâfnoasă statuia plictisului nostru, figură sumbră al cărei chip e nimbat în secret de un surâs impenetrabil. Fericiți cei care nu-și încredințează viața nimănui!